Vă rugăm să ieșiți la poartă și să urmați instrucțiunile colegilor noștri. A trecut un an de la Viitură. În vara anului trecut, zeci de persoane care locuiau pe Valea Gilortului din orașul Novaci au fost evacuate după ce râul Gilort a ieșit din matcă din cauza precipitațiilor abundente. Apa a ajuns și la 5 metri în înălțime. Casele aflate pe cursul apei erau în pericol. Salvamontiștii gorjeni au intervenit cu cordeline, iar un elicopter MAI a preluat o parte dintre sinistrați. Oamenii disperați și-au luat copiii și s-au refugiat în podurile caselor. A trecut un an, iar zona s-a refăcut, dau asigurări reprezentanții Serviciului de Gospodărire a Apelor Gorj. Prezentă în cadrul emisiunii Direct la Subiect, inginerul șef al SGA a explicat ce s-a întâmplat. S-a înregistrat debitul istoric de 406 metri cu pe secundă debit care l-au prins agentul nostru de inundații. În mod normal cât e acolo un debit? Un debit acolo ajunge 50 de metri cu pe secundă, la 25 de metri cu pe secundă. Vreau să precizez că lucrările executate în perioada 1976-1978, lucrări de regularizare și îndiguire în zona orașului Novaci, pe 10 km, au fost dimensionate la debitul de calcul de 278 de metri cu pe secundă. Inundațiile au făcut prăpăd, dar din fericire în Gorj nu au fost victime. Salvamontiștii gorjeni conduși de Sabin Cornoiu pot fi considerați fără nicio exagerare sau îndoială eroii acelei zile grele prin care au trecut județul Gorj. Salvatorii au reușit să scoată din vâltoare foarte multe persoane aflate în situații limită. Toate acțiunile de salvare au fost la limită, iar pentru a fi sigur că operațiunea va fi una de succes, este nevoie de multă muncă. Adevăr, a fost o acțiune deosebită și pentru noi, pentru că ne-am confruntat cu intervenții care nu erau specifice salvamontului, au fost acele salvări din torent, din apă în afara zonei montane. Am reușit să intervenim foarte bine, am fost încântat de acest lucru, iar apoi au urmat acele 24 de ore de foc în care a trebuit să mergem pe toți munții să scoatem încă 12 persoane surprinse de viituri și care erau blocate sus în munte. Pentru noi a fost o piatră de încercare. Ne-am dat seama în primul rând că băieții își manifestă dorința și acceptă să intervină în astfel de situații, chiar dacă știu că nu-i responsabilitatea lor. Am avut șansa să intervenim cu succes, am avut șansa să vedem exact cum sunt aceste situații pe viu, cum putem interveni în ele și mai mult de atât am avut șansa de a cumpăra echipamente specifice pentru astfel de intervenții. După aceste inundații, comisarii Gărzii de Mediu Gorj au luat în calcul și tăierile ilegale de pădure din zonă care ar fi putut cauza prăpădul. Ulterior, cercetările făcute de către noi în baza unei comisii stabilite prin ordin de prefect au scos în evidență exact contrariu. Adică acest fenomen s-a produs ca urmare a unor precipitații abundente căzute pe o perioadă scurtă de timp, un fenomen care înțeleg că se întâmplă foarte rar. Din nefericire pentru județul Gorj, acesta s-a întâmplat în zona Novaci. Așa cum vă spuneam, fenomenul nu s-a datorat niciun fel de tăiere ilegală de pădure în zona respectivă. Un raport al Corpului de Control trimis de Ministerul Mediului în zonă însă scotea la iveală alte detalii. Reprezentanții Ministerului au descoperit firme care exploatează lemn fără autorizație, avize de la Agenția pentru Protecția Mediului, pentru exploatări forestiere în arii naturale protejate sau pentru exploatări de nisip și pietriș din albirea râului Gilort fără respectarea prevederilor legale.